Maria, și bine v-am regăsit la Recrutat în Crișana. Există câteva principii de bază pe care ar trebui să le utilizăm în momentul în care dorim să vindem sau să ne promovăm imaginea companiei. A fost un eveniment în Oradea chiar ieri, la care au participat și pe care l-au susținut invitații mei de astăzi, Adina Todea, care este partenerul sau managerul unei companii care organizează astfel de evenimente, și Paul Ardeleanu, care a fost trainerul și coachul în cadrul acestui seminar. Bine ați venit! Bine v-am găsit și mulțumim pentru invitație. A fost un seminar gratuit care a avut loc ieri și știu că e foarte important să promovăm astfel de seminarii pentru că lumea învață lucruri foarte, foarte interesante și utile. Și știu că Adina promovează informația utilă. De ce ați fost partener și de ce ați susținut acest eveniment? Din mai multe motive. Unul dintre motivele principale este că admirăm oameni ca și Paul, pentru că la vârstă foarte fragedă are o experiență vastă, pentru că îi place ceea ce face și o face cu dăruire și o face des și prin asta capătă multă experiență. Pentru noi este un model și am vrut să arătăm modelul ăsta și orădenilor. Deci pe de o parte. Pe de altă parte este foarte important să poți să prezinți ceea ce ești, ceea ce reprezinți și ceea ce vinzi până la urmă. Aici ne lovim mai mult de acele principii pe care tu le-ai explicat pe scurt celor care au participat ieri la eveniment. Ce ai încercat să le transmiți, efectiv? Au fost 10 principii pe care am mers și pe care le predăm în seminariile noastre și dacă ar fi să aleg 3 dintre cele mai importante, unul dintre ele este că fiecare dintre noi prezentăm. În fiecare zi s-ar putea ca mulți oameni să se gândească la prezentări atunci când vorbești în fața 100 de oameni, 200 de oameni, la o emisiune televizată, însă nu este singurul moment în care prezentăm. Și atunci când ne întâlnim cu o persoană importantă pe stradă, și atunci ținem o prezentare și în fața unui client și la telefon. Toate acestea sunt diverse tipuri de prezentări și dacă în mediul de afaceri tratăm orice comunicare ca o prezentare, este momentul în care învățăm să prezentăm mai bine, cu mai mult entuziasm, cu mai multă putere în voce și cu mai multă pasiune. Să avem încredere în noi. Acestea sunt... Acela ar fi al doilea lucru. Cu cât avem mai multă încredere în noi înșine și în abilitatea noastră de a prezenta, cu atât va avea mai multă încredere persoana care ne ascultă. Practic este o oglindă. Încrederea mea în mine și în mesajul pe care îl transmit va fi în proporție asemănătoare încrederea persoanei respective în ceea ce primește din partea mea. Cultivăm practic relații interumane cu aceste principii? În mare măsură, pentru că în secolul 21 a prezenta înseamnă a te conecta. Nu mai este acea prezentare. Unul din scopurile acestui seminar este să provocăm modul în care se fac prezentările în afaceri, pentru că s-a făcut acea tranziție între modul rigid, scorțos, formal de a prezenta, trebuie totul să fie perfect, fiecare cuvânt la locul potrivit, dicție perfectă. S-a făcut acea tranziție într-un mod non-formal, uman și de conectare. Poate și interactiv. Foarte interactiv. Suntem educați să fie interactiv. Tot social media, mail-ul, telefonul mobil ne educă în fiecare zi să fim cât mai interactivi și dacă o prezentare se face după acel vechi model, speakerul vorbește și ceilalți ascultă, se pierde. Se pierde în 15 minute, 20 de minute. Asta au încercat, sau asta ai încercat și tu să le transmiți celor care au prezentat. E nevoie totuși de curaj. Ai fost și tu acolo, Adina. E nevoie de curaj să recunoști că ai nevoie de ajutor, mai ales în tot ceea ce înseamnă prezentare, educarea antreprenorului, poate și a angajatului, ca să comunice și să comunice eficient. Noi am ajuns într-un astfel de punct în care am recunoscut că avem de învățat. Da, este un grad de smerenie, probabil. Ne ajută foarte mult și am identificat că nu numai noi avem nevoie, ci și cei cu care interacționăm. Atât colegii din clubul de business, cât și furnizorii și clienții cu care noi ne întâlnim. Și până la urmă, exact cum spunea Paul, se creează oglinda aceea. Adică dacă eu înțeleg cu exactitate ce nevoie are clientul din fața mea, omul din fața mea, partenerul din fața mea, pot să-i ofer soluția, noi efectiv prin evenimente, deci pot să-i ofer exact soluția de care el are nevoie și atunci nu mai apar discuții și discrepanțe între ceea ce dorește un client și mesajul pe care poate le recepționează partenerul sau cel cu care face un contract. Și ajungem la a face afaceri bucurându-ne, pentru că despre asta este. Despre eficiență?
Ajungem și la eficiență, odată cu trecerea prin toate aceste principii, odată ce le aplicăm și le și învățăm? Unul dintre lucrurile de care vorbesc foarte des în seminar este impactul. O prezentare nu facem de dragul de a prezenta. A vorbi ca să vorbim, ca să umplem spațiul. Nu ăsta este scopul unei prezentări. O prezentare, în modul în care îl definesc și în seminar, este o călătorie cu un scop. Fac acea călătorie, acel timp pe care îl petrec spunând și vorbind și făcând exerciții și activități și tot ce e nevoie, pentru a îndeplini un anumit scop. Dacă n-am îndeplinit scopul, înseamnă că acea prezentare nu este eficientă. Și vis-a-vis de curajul pe care oamenii l-au necesar pentru a învăța, într-adevăr, este nevoie de foarte mult curaj și e nevoie de și mai mult curaj ca să accepte că pot să primească aceste informații de la o persoană tânără. Și sunt conștient de foarte multe ori că persoanele care vin în seminar, unii sunt mai în vârstă decât mine, e nevoie de aceea acceptare. Este unul dintre principiile între vechiul model de a prezenta și noul model de a prezenta. Să trecem peste preconcepții? Dacă cel mai în vârstă prezintă. Este modul în care am fost educați la școală. Persoana care este cea mai în vârstă din clasă este cel care predă. Acela era modelul din școală. Noul model este că cel care are o anumită experiență suficient de valoroasă înseamnă că merită ascultat, merită împărtășită și merită învățat din ea. Se schimbă autoritatea, să înțeleg. Informația foarte valoroasă pe care tu o livrezi te reprezintă pe tine ca să ai această autoritate. Și această autoritate ar trebui să o recunoască, poate și să o respecte cei care vin la seminar. Exact. Valoarea nu mai este dată de vârstă neapărat, ci de calitatea informației sau calitatea experienței, pentru că o prezentare, un seminar, un training, un workshop nu este doar informație. E o parte foarte importantă de altfel, însă e o parte dintre ele. Este și partea de interactivitate, este și partea de umor, că oamenii vin și ca să se simtă bine, este și partea de conectare cu alți participanți, pentru că e nevoie să fie și interacțiunea dintre ei, nu doar, și asta face Adina foarte bine la Point Event. Le oferă oamenilor un context în care să interacționeze, să facă networking, să se întâlnească între ei. Asta face și noi la seminarele noastre. Un context în care să învețe și să poată să relaționeze. Să facă, să-și construiască relații. Această parte de relaționare știu că deja a început să fie din ce în ce mai des întâlnită în toate evenimentele de dezvoltare personală, de training, de coaching. Cum vedeți efectele? Sau unde ar trebui să se vadă efectele acestei relaționări? În afaceri, contracte mai multe, mai mulți clienți, încredere în sine? Exact ca și în imaginile din spatele tău, cu mulți oameni interconectați. Suntem într-un moment în care puterea lui unul nu mai este suficientă. Deci noi suntem parte din întreg, noi funcționăm între oameni și da, rezultatele sunt nu atât mai multe contracte, cât parteneriatele sunt mult mai sănătoase. Pentru că cunoști omul din față, de asta la cele mai multe evenimente de business, și noi suntem mari fani, să spun, în momentelor de networking, pentru că e foarte important să îi cunoști, să interacționezi înainte, nu mai merge pe, cum spunea și Paul mai înainte, nu mai merge pe facem o vânzare prin e-mail sau prin telefon fără să cunoști persoana. Deci trebuie să interacționezi. Relația interumană este la baza oricărui parteneriat. Ori din parteneriat apoi se dezvoltă, cum spui, contracte. Nu știu dacă contează atât de mult numărul cât valoarea. Dar deci poate să fie nu neapărat din punct de vedere financiar, valoarea și din punct de vedere financiar, de ce nu? Dar nu mă interesează să am multe, adică nu atât de mult mă interesează să am foarte multe, cât mă interesează să fie de calitate cele pe care le am. Poate să spun în limbaj marketing, fidelizarea clientului. Mă interesează mai mult acum. Pentru că, nu știu, așa, eu simt că asta este o perioadă în care asta trebuie să învățăm și asta facem, asta merge, asta cere omul. De aceea e nevoie Suntem educați să facem asta. De aceea e nevoie de sfaturi utile în ceea ce privește imaginea pe care ne-o creăm, aceste modalități prin care ne prezentăm pe noi ca persoană și ca reprezentant al unei companii. Sigur. Și dacă îmi permiți un exemplu vis-a-vis de parteneriate, în dimineața aceasta am luat micul dejun cu o bună prietenă care s-a mutat în Oradea și și-a schimbat direcția și cariera și ceea ce îmi povestea despre cât de repede merg lucrurile și am fost extraordinar de surprins că reușea să lege lucrurile, să lege parteneriate, relații, să-și lege proiectele foarte rapid și i-am spus, wow, cum ai reușit așa repede? Păi, Paul, am construit asta în 5 ani. Pentru că ea își construise lucrurile, relațiile, în 5 ani de zile,
înainte să facă această tranziție. Și tot ce a făcut în acel moment este că s-a folosit de conexiunile pe care le avea construite cu timpul. Deci, relațiile înseamnă business, într-o frază foarte scurtă. Și business-ul ține de obicei foarte mult și de imaginea pe care ne-o construim. Putem vorbi și de un personal branding? Foarte mult. Orice prezentare pe care o ținem ne afectează imaginea de sine și brandul personal. Orice prezentare, pentru că oamenii își creează o impresie, mai ales când văd pentru prima oară o persoană. Multe persoane care vin la seminarele noastre vin pentru prima oară și atunci se pune amprenta. Să mai vin la evenimentele Coaching for You sau nu? Să mai particip la următorul curs sau nu? Și acolo este un punct cheie pentru noi, pentru că e nevoie să fim impecabili din punct de vedere și al aspectului fizic, și al prezentării, și al organizării, și al tuturor elementelor. Toate acestea e nevoie să fie conectate în asemenea mod încât experiența să fie una de calitate și să ne pună amprenta de excelent. Firmă de top și cu acea impresie să plece de la evenimentele noastre. Și asta poate să facă oricine. Nu este doar despre noi, este vorba despre oricine care își alege ținuta în asemenea măsură cât să se reprezinte în modul în care își dorește să se reprezinte. Un lucru pe care îl predăm și la curs este că regula de aur vis-a-vis de ținut este să te îmbraci precum persoana care îți dorești să devii și adapta la context. Persoana care îți dorești să devii și adapta la context. Și asta se poate în orice domeniu. E nevoie să fie adaptat la context și să fie la cel mai înalt nivel la care persoana respectivă își dorește să devină. Și cu prezentare și cu entuziasm, cu pasiune, atunci, într-adevăr, imaginea pe care o creăm este una pozitivă. Există totuși un stres pentru cei care țin astfel de prezentări. Cum ar putea să treacă peste această presiune, această greutate foarte, foarte, foarte grea? Mai ales prezentările în public. Mai ales când e vorba de prezentări în public. Ai trecut prin asta? Spui cu exercițiu. Cu exercițiu, da. N-am putut să mă concentrez și să leg câteva fraze. Însă mi-am dat seama că pe măsură ce am făcut-o, și am făcut-o de câteva ori, nu știu, până în 10, am depășit o mare temere. De acum pot să încep să construiesc la calitate. E fricat de nou? De necunoscut. Pentru cei care nu au mai ținut niciodată o prezentare, există acel trac, îi lasă vocea, transpiră, sunt o mulțime de elemente. E mai degrabă frica de necunoscut. De fapt, frica de a prezenta, mai ales frica de a prezenta în cadrul unui public în care este intensificată, este o rezultat a două alte frici. Frica de necunoscut și frica de a fi respins. Frica de necunoscut, că nu prea am mai trecut prin situația respectivă, iar reacția fiziologică pe care o are corpul este că crește bătăile inimii și încep să tremure mâinile, gâtul se usucă, apar acele senzații de nu mai poți să scoți un cuvânt. Iar cealaltă frică, frica de a fi respins, este o să râdă de mine, nu o să mă bage în seamă, nu o să mă asculte, o să o dau în bară. Și aceste două frici este nevoie să fie diminuate. La frica de necunoscut, așa cum a spus și Adina, repeți, practici și odată ce treci de mai multe ori prin același proces se diminuează, iar frica de a fi respins este prin a primi feedback apreciativ. Alte persoane și noi totodată să ne spunem, uite ce am făcut bine, uite cât de bine am prezentat în acel moment, uite ce a mers, pentru că așa crește încrederea de sine. Să nu vedem doar elementele negative. Mulți spunem ce am greșit. Foarte multe persoane atunci când, și persoanele care vin la cursurile noastre, spunem ce am greșit, spunem ce pot să îmbunătățesc. Nu este singurul lucru important. Într-adevăr, e important să conștientizăm lucrurile pe care putem să le îmbunătățim. Însă și mai important, mai ales pentru persoanele care sunt la început, este important să știe ce au făcut bine. Pentru că așa își dezvoltă încrederea în ei înșiși. Și de acolo se duc aproape toate celelalte. Și trebuie să eliminăm negativismul. De obicei, în momentul în care cineva nu a trecut printr-o astfel de experiență, nu a avut nicio prezentare în public, nu a mai vorbit niciodată, poate în fața unei întregi săli, în fața echipei, a colegilor, spun, nu pot să fac, nu sunt în stare. Cum trecem peste acest negativism? Tot cu atitudinea pozitivă? Aici trebuie lucrat. Deci, în primul rând, noi ne sabotăm prin limbajul interior care îl avem, cu nu pot, nu sunt în stare. Și aici am să-l las pe Paul să spună, foarte frumos ne-a spus-o și ieri la curs, care este procesul prin care să nu mai ai limbaj, să nu mai ai dialogul acesta interior abundent, care te va duce clar către nu vei putea, nu vei reuși.
Eu numesc scenarită. Așa. E momentul în care ne facem scenarii pentru orice. Dacă o să meargă prost, dacă o să mă bâlbâi, dacă nu o să știu cum să răspund, dacă. Cred că e boala românilor. Multe persoane au un dacă pentru orice. De fapt, au un scenariu prin care se poate să meargă prost orice. Și dacă nu au suficiente scenarii pentru ei înșiși, găsesc pentru toți ceilalți. Și au grijă să le comunice. Cum scăpăm de această scenarită? Prin relaxare și detașare. Adică și ieri m-a întrebat o persoană cum facem partea asta. E ca atunci când ai o cameră, propria cameră, să zicem camera de acasă, și începi și o cureți. Acesta e procesul. Începi să cureți mizeria sau ce nu-ți dorești să fie, să faci ordine în cameră. Așa este și în mintea noastră vis-a-vis de abilitatea de a prezenta. Începem să curățăm prin a ne relaxa pe noi încine, a ne detașa de la acea presiune al rezultatului. Vreau să obțin contractul. Există o presiune acolo. Și multe persoane pun o presiune și mai mare. Trebuie să obțin contractul. Uite ce se întâmplă dacă nu obțin contractul. Și vine toată acea presiune pe ei. Și pentru că există acea presiune, e un inconfort, se bâlbâie, există stres și e adevărat că persoana care e în fața lor simte acest lucru. Se transmite. E ca o oglindă. Însă atunci când ne detașăm și devenim mai relaxați, nu mai este toată acea presiune. E bine să fie un pic de presiune, dar nu foarte multă. Acum nu total detașați, că deja o ducem în altă parte. Și e bine să fim să știm foarte bine ce vrem să transmitem. Adică acest cel de care vorbești, să îl putem identifica foarte ușor și să nu ne pierdem în detalii. Foarte important. Foarte important că sunt multe persoane care ajung la acel scop prin tot felul de merg către alte idei, apoi mai spun ceva, apoi mai spun ceva care și-au amintit și până la urmă ajung la final. Ideea cu o prezentare este să existe un fir roșu de la început până la capăt, cât mai direct. Cum o structurăm? Avem câteva idei principale, brodăm în jurul lor, ne facem niște fișe, niște slide-uri. Cum ar fi ideal? Eu folosesc și recomand tuturor persoanelor cu care lucrez formula SMS. Adică pornim de la scop, care este scopul prezentării, ne definim foarte clar scopul, după care mesaj, care sunt cele 3 mesaje cheie. Spun 3 pentru că 3 este o cifră magică. Reținem cel mai bine atunci când ni se prezintă elemente în grupuri de câte 3. Numerele noastre de telefon sunt formate din câte 3 calupuri, a câte aproximativ 3 cifre. Și al 3-lea pas, ultimul S, este de la partea de structură, adică cum așezăm fiecare mesaj cheie. Bun, avem 3 mesaje cheie, dar cum îl spunem pe fiecare? Iar un model care funcționează foarte bine este să-l spunem sub formă de problemă și soluție. Problemă, care este o anumită provocare cu care persoana sau persoanele din fața mea se confruntă. Soluție, cum poate să depășească acea problemă. Motivul pentru care acest model funcționează este că odată ce am definit suficient de bine problema, soluția am găsit-o pe jumătate. Am făcut drumul către Deci acel enunț al problemei deja dă jumătate din răspuns. Da, e acea confirmare, acea acceptare. Da, cu asta mă confrunt. Haideți să vedem ce să fac. Vezi de ce e nevoie să fie cunoscut omul înainte? Ca să poți să identifici cel mai bine problema. Că altfel nu poți să-i dai soluția. Poate persoana care stă în fața ta nu știe nici el care e acea întrebare pe care o are, nu știe să o definească. Trebuie și o mulțime de informații, trebuie să ai o discuție mai lungă. Dacă nu știi să pui întrebările potrivite, nu ajungi la întrebarea esențială sau la soluție. Deja ai scopul. Deci scopul tău este să identifici acea problemă. Ori, evident că toată focalizarea ta va fi pe ce fel de întrebări să-i pui ca să identifici acea problemă. Nu trebuie să fii un foarte mare priceput. Dar dacă trebuie să știi principiile de bază. Scopul, dacă ți-e foarte clar, pui întrebările. Cum identificăm? Dacă avem un client, vrem să identificăm împreună scopul și vrem să putem să facem această relație de parteneriat să funcționeze. Cum putem să ne dăm seama? Există întrebări pe care putem să le punem? Ce ar trebui să ne structurăm noi în minte? Ar trebui să ne notăm? E de la caz, bănuiesc. Sunt anumite întrebări și, într-adevăr, diferă de domeniu în domeniu. De exemplu, câteva dintre întrebările pe care eu le adresez este: care e obiectivul tău în acest domeniu? Ce ți-ai propus în anul acesta în materie de afaceri? Care sunt criteriile prin care alegi un training sau un curs sau partea de coaching? Care sunt contextele în care prezinți? Astfel încât să văd în ce context te prezintă și ce anume să pot aduce
în cadrul nostru. Adică sunt câteva întrebări care pot fi adaptate în funcție de domeniul fiecăruia. Și e foarte bine să nu stăm de unii singuri și să încercăm noi să rezolvăm aceste probleme de a avea trac, de a nu ști să prezentăm, de a nu putea vorbi în public. Ar fi bine să apelăm la specialiști. Eu zic că da, având în vedere că sunt în domeniu, eu zic că da. Într-adevăr, cel mai bine este atunci când ești într-un cadru sigur și prietenos. Într-un cadru în care știi că ești încurajat ca să progresezi. Ceilalți îți doresc ca persoana respectivă să progreseze, își doresc să crească și acolo primesc feedback apreciativ, acolo văd alte modele de succes și acesta e un criteriu foarte important, să vadă alte persoane care au succes. Care au trecut poate prin aceleași probleme și au reușit. Mai ales că în acel fel capătă curaj, capătă încredere și spun că pot și eu și văzând în fața lor tot timpul modele de succes, e clar că prin imitare, prin modelare, e modul în care învățăm cu toții de când suntem mici, numai că atunci când suntem mari nu mai recunoaștem asta, prin imitare devenim și noi ca acel model de succes și ne îmbunătățim constant. E mult mai bine decât a citi dintr-o carte, din a ne uita la filmulețe pe YouTube, în a fi acolo și să fie live, senzație, să poți interacționa cu persoana respectivă. Implicarea. Și eu zic că da, e important să ai model și să fii acolo, pentru că gândiți-vă câte informații am primit în 3 ore ieri. Putem să facem cu totul și cu totul altceva. Poate că ăsta e și scopul pentru care este gratuit, să te facă să conștientizezi că sunt lucruri oarecum simple. Dar atât timp cât mintea mea este focalizată pe lucrurile alea, da, mi-am pus problema, vreau să fac o prezentare bună, mă duc și primesc niște informații, deja încep să lucrez în zona asta. Îți pui niște semne de întrebare și știi că, într-adevăr, ai pentru nevoie că de ajutor. Ai trecut printr-o stare de autoevaluare. Băi, aici mă descurc, aici aș avea de îmbunătățit și e important, dacă stai acasă, nu poți să faci asta. Poate nu conștientizezi de unul singur. De asta noi promovăm evenimente. Locuri unde oamenii pot să învețe, unde oamenii pot să modeleze, unde oamenii pot să se inspire de la alții. Să exemple de bune practici. Exact. Ca să atingem o prezentare, să spunem, fără cusur, cam cât timp ar trebui să ne pregătim? Dacă într-adevăr suntem la un nivel în care chiar nu putem vorbi deloc în public, avem nevoie de ajutor să ne structurăm și ideile, nu putem să ne facem ordine în acea cameră imaginară, nu știm ce să transmitem, nu avem un țel, cât e de lucru? Depinde de la caz la caz, dar pot să dau exemplu personal, cred că așa e cel mai relevant. Eu, când am pornit în acest domeniu, la vârsta de 17 ani, când am participat pentru prima oară la un concurs de public speaking în limba engleză, mă temeam de acest domeniu, eram timid, nu-mi doream să vorbesc în public. De la acel moment până în momentul în care am câștigat locul 2 la faza națională a acelui concurs, au fost undeva la o lună și jumătate. O lună și jumătate în care am citit o carte de public speaking, am repetat prezentarea respectivă de peste 20 de ori, singur, peste 20-30 de ori singur, peste 10 ori cu public și până la urmă am ajuns la nivelul respectiv. Adică eu am muncit foarte mult la acea prezentare, însă dacă ar fi să dau așa un criteriu foarte, foarte simplu, ideal este ca o persoană să-și repete prezentarea de optim 6 ori, minim 3 ori. Minim 3 ori în fața unui public? Singur. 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 Ar trebui să facem sau să aplicăm aceste principii de fiecare dată când ne pregătim o astfel de prezentare, indiferent că avem sau nu trac în a vorbi în public. Așa este ideal. Așa este ideal. Odată ce este aceeași prezentare, într-adevăr, cizelarea devine din ce în ce mai puțină de la caz la caz. Noi ținem acest seminar de peste 15 ori, l-am ținut. Acum nu mai este nevoie să îmi repet tot seminarul de 3 ore acasă, să am 9 ore de fiecare dată. Pentru că l-am mai făcut, îl știu care este componentă, știu finețurile deja este destul de relaxant. E nevoie să văd care au fost feedback-urile de la ultimul seminar, de la ultimul eveniment și să le aplic la următorul, astfel încât să fie practică deliberată, practică cu scop, practică cu dorința de a îmbunătăți, nu să devenim ca multe persoane care avem 15 ani de experiență într-un domeniu și am rămas la aceleași rezultate. Deci e bine ca din când în când, chiar dacă avem o prezentare fără cusur, să ridicăm ștacheta. Nu există prezentare fără cusur. Asta este și unul din principiile de la care pornim. Orice persoană, indiferent de nivel, indiferent de cât de sus, poate să ajungă un pic mai sus. Da, și de asta este important și experiența mea tot așa spune.
Atâta ce informație ți-ai structurat-o, măcar folosind SMS-ul, da? Te apuci și o prezinți, mai întâi singur, apoi o prezinți de câteva ori. De ce? Pentru că atunci când tu ajungi în fața publicului și vrei să livrezi ceva de mare calitate, nu mai trebuie să te chinui, să te stresezi, să-ți lași iarăși creierul, camera, cu gândurile gen, uai, o să mă descurc, o să-mi amintez, nu știu ce. Nu, lași aia pentru că știi că ai învățat-o și știi, informația ți-e clară. Deja trebuie să te conectezi cu publicul, să înțelegi ce are el nevoie. Să fii flexibil. Da. E bine să Și fii asta îți dă o stare de flexibil. flexibilitate și o stare de stăpânire de sine. Suntem pe ultimele minute din emisiune. Sunt mai flexibili cei tineri sau persoanele care deja au experiență și au trecut de 45-50 de ani? Depinde de persoană. Am văzut persoane de 50 de ani care sunt foarte flexibili, se adaptează ușor, se fac foarte ușor plăcuți, și persoane de 10-15 ani care sunt extrem de rigizi. Trăind într-un mediu care mulți li se oferea totul, au devenit rigizi. Deci depinde de persoană, cel mai mult. Însă, ca element, ca spus foarte simplu, de obicei tinerii sunt mai flexibili. Dacă cei tineri vor într-adevăr să facă fie vânzări, fie marketing, fie să își îmbunătățească ei calitatea de a vorbi în public, de a se prezenta, de a-și forma o imagine, poate chiar pentru un interviu, pentru angajare, cum ar trebui să înceapă? De la ce ar trebui să înceapă? De la a învăța. Acesta e primul pas. Dacă vor să facă toate acestea, vânzări, marketing, prezentare personală, branding personal, de la a învăța. De la a lua învățare, educație din cărți, din evenimente, din mentorat cu persoane care le admiră și le respectă și de la care vor să învețe. Fără informație nu putem merge mai departe, nu evoluăm. Așa, cu informație, cu educație, ieșim dintr-un ciclu de frică și ignoranță. Regula spune în felul următor: cu cât suntem mai ignoranți și știm mai puține despre un domeniu, cu atât ne este mai frică să încercăm ceva nou sau diferit. Și cu educație ieșim din acest ciclu de frică și ignoranță. Ne mai pregătim pentru vreun seminar în Oradea, Adina, care să fie la fel de util, cu informații importante? Da, bineînțeles, în primul rând, cel din 19 luna aceasta, revine Paul și ne va spune despre secretele susținerii unei prezentări. Eu personal abia aștept să ajung la acel seminar, pentru că, uitându-mă la ce a făcut ieri, mă gândesc, și a fost o informație extrem de multă și extrem de bine structurată și nouă. Și eu citesc mult și mă uit mult pe filme, așa. Mă gândesc ce o să fie în workshop-ul acela. Deci eu abia l-aștept. După care mergem în continuare, facem evenimente peste evenimente. În 18 martie pregătim din nou un eveniment nou. Concept nou, da, în Oradea. Oradea începe și gustă astfel de seminarii, workshop-uri, dezbateri. Cred foarte mult în nevoia de educare. Cu cât suntem mai educați, cu atâta noi ca și indivizi vom fi mai pregătiți și mai fericiți, de ce nu? Cu atât nivelul populației orașului și, de ce nu, a țării, a comunității și așa mai departe. Deci mergem din aproape în aproape. Să fie deschidere totuși și să fie oameni interesați, să guste astfel de Ne străduim evenimente. să inspirăm să fie deschiși, pentru că e singura șansă să mergem mai departe. Sigur. Evoluăm. Mulțumesc mult. Așteptăm să vedem și secretele unei prezentări de succes. Și eu aștept să le ofer. Mulțumim mult. Vă mulțumesc și Cu mare dumneavoastră drag. că ați fost alături de mine. Vă doresc o zi perfectă și un weekend pe măsură.